You know, up through history, sometimes people have tried to take the Bible away from people. De-a lungul istoriei, oamenii au încercat să ia Biblia de la oameni. Some people have burned Bibles. Sau ars Biblii. But God has protected the Bible up through history. Dar Dumnezeu a protejat Biblia de-a lungul istoriei. Because He wants to speak to us through this book. Pentru că vrea să ne vorbească prin această carte. The Bible is an amazing book. Biblia e o carte uimitoare. And basically in the Bible, God tells us how to best live our lives in every area of our lives. În Biblie, Dumnezeu ne spune cum să trăim cea mai bună viață în toate domeniile ei. So I want to encourage you to learn as much as you can from the Bible. Deci vă încurajez să citiți și să învățați cât mai mult din Biblie. And whatever you learn from the Bible in church or from your parents. Și tot ce învățați din Biblie, de la părinți sau din biserică, that you can put it in practice in your lives. Să puneți în practică în viețile voastre. Thank you very much. Deci, mai ușor alte clip. All right, it's good to be back in Romania. And to be here for the big day tomorrow as well. Then. And I want to ask first of all, who of you here are between 14 and 35 years old? 14 and 35. Just raise your hands, please. Între 14 și 35 de ani, să ridice mâna sus. Okay, see quite many hands. Okay, who of you have a birthday in June? Any one of you of those people that raised their hand have a birthday in June? Cine are ziua de naștere în iunie? Okay, what date? I'm wondering who has the closest to June 10th. What date is your birthday? Acum e cea mai apropiată de ziua de 10 iunie. 28? Someone closer? 25th? 25th closest? 7 of June. Întâi. Someone has 10. Today? Between 14 and 35 years old. 1 iunie. Între 14 și 35 de ani. So what is the closest? 7? Care e cel mai... Cineva spunea de 10. Yeah? The guy over there? Yeah, so I have one copy of my book, so I wanted to give it to you. Deci o să dea o copie a cărții sale, cărții scrise de el. So, a birthday gift for you here. So I was asked to introduce myself a little bit. Vă spun câteva cuvinte despre el. I have been very involved in ministry and mission work since I was 17 years old. A fost implicat în lucrare misionară de la 17 ani. And I'm one of the founders of the Impact Movement in Europe. E unul dintre fondatorii misiunii Impact din Europa. So I had the privilege to visit Impact Romania and speak here many times. Deci a fost la întâlniri Impact din România de mai multe ori. Right now the main thing I do is I'm serving as the director of a mission school. În prezent e directorul unei școli misionare. AFCO Europe, Amazing Facts Mission School in Europe. AFCO Europe, Amazing Facts Europa. So, yeah, it's good to be here with you. Se bucură că este aici. The title of my sermon today is The Real Experience. Titlul predicii este Experiența adevărată, veritabilă. And what we will be doing, I will share a little bit about my story. Am să vă prezint povestea lui Iisus prezintă. And lessons I've learned. Lecțiile pe care le-a învățat el. On how we can have the real experience. Despre cum putem avea o experiență veritabilă a credinței. But before we do that, I would like to pray. So I would invite you to stand up. Înainte de această rugăciune, așa că să ne ridicăm. Dear Father, Tată în ceruri, thank you for the promise that where two or three are gathered in your name, there you are together with us. îți mulțumim pentru promisiunea că unde sunt doi sau trei adunați, tu ești aici. I pray that you may lead our words. Mă rog ca să conduci cuvintele noastre. Help us to understand what message you have for us today. Ajută-ne să înțelegem mesajul pe care l-ai pentru noi astăzi. Speak to our minds. Vorbește minților noastre. Speak to our hearts. Vorbește inimilor noastre. Thank you for hearing and answering this prayer. Îți mulțumim că ai auzit și ai răspuns la aceste rugăciuni. We pray in Jesus' name. În numele Domnului Iisus Hristos. Amen. Amin.
When I was about 7 years old and my sister she was about 4 years old, Când avea el 7 ani și sora lui 4 ani, we were playing a little bit with her. She had this stuffed, not a teddy bear, but a stuffed rabbit. se juca, avea un iepure de jucărie, un iepure de pluș. And maybe some of you had something like that growing up. You know, his name was Julius. Poate știți, poate ați avut și noastră așa ceva. And she always had Julius with her. Și avea acest iepure împreună cu el. I'm told that to begin with, Julius was pink. La început, iepurile era roz. But as far as I can remember, he was always grey and pale. Dar de câte s-a dus și la Biblie s-a înnegrit, s-a uzat. So anyway, we were throwing Julius back and forth to each other. Se jucau de la unul la celălalt. But then the accident happened. S-a întâmplat un accident. He landed on top of this lamp, A căzut pe o lampă sus, right next to the light bulb, lângă bec, and he got burned. și s-a ars. And you can imagine my sister, 4 years old, Și sora mea de 4 ani she started crying. a început să plângă. And you know, I was 7 or 3 years old, and I wanted to try to cheer her up. Era mai mare, avea 7 ani, am vrut să o încurajez. So I looked at her and I said something like this: M-am uitat și am spus ceva de genul, when Jesus comes back, când Iisus va reveni, Julius will be made whole like him. iepurile va fi refăcut ca și înainte. In other words, În alte cuvinte, I grew up in the church, in a good Christian Seventh-day Adventist family, am crescut în biserică, într-o familie adventistă bună and pretty much always believed in God. și am crezut întotdeauna în Dumnezeu. I went to church every week, basically since before I could walk. Am mers la biserică în fiecare săptămână înainte chiar de a putea să merg And I knew quite a bit about the Bible stories. și știam destul de bine povestirile din Biblie. Before I was 10, I had read the 9-volume Maxwell Bible story books. Înainte să am vârsta 10 ani, am citit un ciclu de povestire al lui Arad Maxwell. Before I was 16, I had read the powerful book The Great Controversy. Până la 16 ani am citit Marea Luptă. I knew about many of the Bible prophecies. Știam multe despre profeția biblică. I knew some arguments from creationism, why that's actually a reasonable thing to believe. Cunoșteam argumente despre creaționism și de ce este o viziune corectă despre lume. Grew up, with Sabbath school and Am crescut cu școală de sabat, pathfinders exploratori. And so I believed, I knew about all these things and I believed they were true. Știam despre aceste lucruri, credeam că sunt adevărate, But I wasn't a Christian. dar nu eram creștin. You see, God has no grandchildren. Dumnezeu nu are nepoți, He only has children. El are doar copii. Jesus said, if you want to enter the kingdom of heaven, you need to be born again. Iisus a spus, dacă vrei să intri în Împărăția Cerului, trebuie să fii ca un copil. And no one is born again the first time they're born. Și nimeni nu este născut din nou când e născut prima dată. Someone, I like how someone put it, he said it like this: going to church doesn't make you a Christian, more than standing in a garage makes you a car. Cineva spunea că dacă mergi la biserică nu înseamnă că ești creștin, tot așa cum dacă stai într-un garaj nu ești o mașină. Of course, going to church is a good thing and it can help you to become a Christian. E un lucru bun să vii la biserică, te poate ajuta să devii creștin, But it's not an automatic thing. dar nu e un răspuns automat. You can go to church for decades without being a Christian. Poți să vii la biserică de ce întregi să nu fii creștin. Turn with me to John chapter 17. Să mergem la Ioan 17. We look at an important verse, some important words from Jesus here Câteva cuvinte importante spuse de Iisus about the essence of true Christianity. despre esența adevărată a creștinism. John chapter 17, verse 3. Versetul 3. The Bible says, and this is eternal life, that they may know you, the only true God, and Jesus Christ, whom you have sent. Versetul 3. Și viața veșnică este aceasta, să te cunoască pe tine, singurul Dumnezeu adevărat, și pe Iisus Hristos pe care l-ai trimis tu. This is eternal life, that they may know you. Aceasta e viața veșnică, să te cunoască pe tine. True Christianity Creștinismul adevărat is not so much about knowledge as about knowing. nu este despre cunoștințe teoretice, cât despre a cunoaște pe cineva. It's not so much about religious rites and ceremonies as it is about a real relationship with a real God. Nu ține de ritualuri religioase, ci de relația pe care avem cu Dumnezeu. To become a Christian, you need to